Vă rog să deschideți împreună cu mine Scriptura la Cartea Iov, capitolul 33. Voi citi versetul 14, pagina biblică 546. Cartea Iov, capitolul 33, versetul 14, este versetul de la care voi porni în această seară mesajul pe care Domnul mi l-a pus pe inimă pentru noi. Dumnezeu vorbește, însă când într-un fel, când într-altul, dar omul nu ia seama. Doamne, stăm în aceste momente înaintea Ta. Îți mulțumim că ne-ai adunat în prezența Ta. Îți mulțumesc pentru fiecare dintre cei care și-au făcut timp în seara aceasta să vină, să se roage, să cânte, să asculte cuvântul Tău. Doamne, vrem în această seară să ne vorbești și vrem să fim dintre aceia care luăm seama la cuvântul Tău. Mă rog să dai har și înțelepciune și călăuzire în vestirea Evangheliei. Te rog, Doamne, să ne vorbești fiecare dintre noi într-un mod deosebit. Ajută-ne pe fiecare dintre noi să putem să spunem că în această seară ne-ai vorbit și că vom pleca spre casele noastre. Fă, Doamne, să plecăm mai plin de prezența Ta, cu decizii noi, Doamne, cu hotărârea fermă, puternică, de a fi mai deschiși, mai ascultători față de glasul Tău. Lucrează, Doamne, în seara aceasta pe mai departe și îți mulțumesc că mă asculți. Amin. Vă rog să vă reașezați. Crezi că Dumnezeu vorbește și astăzi? Când ți-a vorbit ultima dată Dumnezeu? Cum ți-a vorbit ultima dată Dumnezeu? Cam odată la cât timp trăiește acest sentiment că Cel care îți vorbește este Dumnezeu? Eu cred din toată inima că Dumnezeu vorbește și astăzi. Și mă rog să ne vorbească fiecare dintre noi în momentele ce ne stau înainte. Și în această seară, cuvântul pe care Domnul mi l-a pus pe inimă pentru tine și pentru mine, l-am intitulat Cum îți vorbește Dumnezeu? Cum îți vorbește Dumnezeu? Iubiții mei, Dumnezeu ne vorbește în mai multe moduri, în mai multe feluri. Însă este foarte important să vedem felul în care Dumnezeu ne vorbește ca să putem să înțelegem atunci când El ne vorbește. Să știm ce avem de făcut ca să-i fim plăcuți lui Dumnezeu. Așadar, cum îți vorbește Dumnezeu? În primul rând, prin Biblie îți oferă principii. În primul rând, Dumnezeu îți vorbește prin Biblie și prin Biblie Dumnezeu îți oferă principii. În Epistola către Romani, capitolul 15, versetul 4, Sfântul Apostol Pavel ne spune în felul următor, Dumnezeu ne-a dăruit Scripturile și se referă la Scripturile Vechiului Testament ca să ne slujească nouă de învățătură. Implicit și Scripturile Noului Testament ne sunt dăruite fiecare dintre noi ca să ne slujească pentru a ne fi învățătură, să ne ofere principii de viață. De multe ori citim Scriptura, o citim poate pentru că ne-am propus să citim Scriptura, pentru că așa se face și bine să citim Scriptura, dar nu de puțin ori se întâmplă să ne mai plictisească anumite texte din Scripturi. Așteptăm să se întâmple de fiecare dată ceva dramatic, ceva cu adevărat marcant, să citești Scriptura și ceva să te străfulgere într-un mod extraordinar. Și dacă nu se întâmplă ceva șocant când citești Scriptura, parcă ceva nu este în regulă. Parcă Scriptura devine o carte plicticoasă care nu-și atinge finalitatea, nu-și atinge scopul. Mulți oameni astăzi nu mai citesc Scriptura și dacă vom urmări anumite sondaje care fac legătură cu citirea Scripturilor sau fac vorbire despre citirea Scripturilor în Biserica Evanghelică, Biserica Pocăiască, vom vedea că cei care citesc Scriptura sunt tot mai puțini. Oamenii citesc Scriptura poate odată la câteva zile, poate odată pe săptămână, odată unii la o lună, odată la un timp oarecare, pentru că oamenii nu înțeleg cum vorbește Dumnezeu. Și dacă citesc Scriptura și încep să te plictisești de ea, parcă zici, mă, nici nu are rost să citesc Scriptura, pentru că, vorba aceea, cum să mă plictisesc tocmai citind Cartea lui Dumnezeu? Oamenii nu mai citesc Scriptura, se plictisesc de Scriptură și nu înțeleg cum le vorbește Dumnezeu, pentru că nu citesc Scriptura cum trebuie. Cum trebuie citită Scriptura? Sunt momente în care Dumnezeu ne cercetează într-un mod special prin textele din Scriptură. Citești anumite pasaje din Vechiul sau din Noul Testament și parcă versetele acelea se aprind în fața ochilor tăi. Dintr-o dată ai parte de o cercetare fantastică din partea lui Dumnezeu. Dar de regulă Dumnezeu prin citirea Sfintelor Scripturi, atât a Vechiului Testament cât și a Noului Testament, ne oferă principii de viață. Sfântul Apostol Pavel ne spune că toate Scripturile ne sunt dăruite nouă ca să ne slujească de învățătură. Îmi povestește odată un frate
că a citit din Scriptură, așa l-a întâmplat. A deschis Scriptura și a citit versetul acela și a pus degetul pe versetul acela: te iubesc cu o iubire veșnică. Și îmi spune: frate, dar n-am zis, ăsta e pentru mine. Clar că Domnul mă iubește cu o iubire veșnică. Închid apoi Biblia, deschid la întâmplare, pun din nou degetul și pun degetul pe un verset care nu mi-a plăcut. Du-te, vinde tot ce ai și apoi urmează-mă. Zic, asta nu e pentru mine. Mulți oameni nu știu cum să interpreteze Scriptura. Scriptura ne este dăruită să ne slujească de învățătură. Ești tânăr. Cum să-ți trăiești tinerețea? Biblia îți dă principii de viață. Vrei să te căsătorești? Cu cine să te căsătorești? Biblia te învață cum să te căsătorești. Ești soț, ești tată. Biblia te învață cum să fii un soț bun în casa ta, cum să fii un tată bun în casa ta. Ești soție, ești mamă. Biblia te învață cum să te porți înțelept ca și mamă în calitate de soție. Ești bunic și vrei să te înveți din Scripturi. Cum să mă port oare cu ginerele mele, cu nora mea? Cum să mă port cu nepoții mei? Biblia te învață. Biblia ne este dăruită ca și o carte de învățătură. Principii de viață. Te angajezi undeva. Cum să te înțelegi cu șeful tău? Cum să te înțelegi cu subordonatul tău? Cum să te porți cu cei care sunt împreună cu tine? Colegi la serviciu, poate la birou, poate pe șantier. Ce relații să ai cu oamenii aceștia? Cineva te trădează, cineva te vorbește de rău, cineva te minte, cineva te păcălește, cineva te bârfește, cineva îți face rău. Cum să te porți cu un astfel de om pe care atunci când îl vezi, nu îți pică chiar bine că îl vezi, dintr-o dată simți că iei foc. Faci tensiune când îl vezi. Cum să te porți cu un astfel de om? Ai anumite vicii și patimi. Sunt în regulă lucrurile acestea pentru tine? Cum să scapi de aceste vicii și patimi care îți distrug viața, îți distrug profesia, îți distrug familia? Dumnezeu ne vorbește prin Scriptură ca mod general, oferindu-ne principii. Sunt momente speciale când Dumnezeu ne vorbește într-un mod deosebit prin paginile Scripturilor. Dar în general, Biblia ne oferă principii de viață. Biblia ne-a fost dată pentru învățătură. Dacă vrei să nu te mai plictisești de Scriptură, dacă vrei să o citești cu drag și să o citești în fiecare zi și să nu fie doar un angajament la început de an sau la sfârșit de an că vei citi Scriptura și o să te ții de Scriptură tot timpul, dragul meu, citește Scriptura ca fiind cartea lui Dumnezeu pentru tine. Carte prin care te învață cum să gândești, cum să vorbești, cum să te porți, cum să-ți rezolvi conflictele, cum să te porți în familia ta, cum să-ți gestionezi viața. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, dar ne este dăruită să ne slujească de învățătură. John Rockefeller a fost cel mai mare miliardar al lumii. Se spune că nu există om astăzi la fel de bogat cum a fost John Rockefeller. Și omul acesta, foarte interesant, dădea 10% în fiecare lună din tot venitul lui. După aceea a zis, e prea puțin să dau doar zeciuială. Era un om dedicat lui Dumnezeu totalmente, adică în sensul acesta de a dărui partea lui Dumnezeu. Și a zis, aș vrea să mai mi-adun comoară în cer și a mai dăruit încă 6% din bogățiile lui foarte mari. L-a întrebat cineva, de ce dai tu din bogățiile tale așa de mari 16%? 10% dai la biserică și 6% dai la spitale, dai la școli, la orfelinate, faci atâtea fapte de milostenie. Și răspunsul lui a fost, așa îmi spune mie Dumnezeu. Acum, el stătea de vorbă în mod continuu cu președinții Americii, fiind unul dintre cei mai importanți magnați ai Americii, cel mai bogat om al vremii lui. Și cineva l-a întrebat, a venit Dumnezeu la tine în birou și ți-a spus să dorești banii aceștia, sumele acestea așa de mari? Și el a spus, nu. N-a coborât Dumnezeu la mine în birou, ci mi-a vorbit. Dar cum ți-a vorbit ție Dumnezeu? Zice, mi-a vorbit prin Scripturi. Dumnezeu în Scripturi așează anumite principii și principiile acestea sunt principiile lui Dumnezeu și Dumnezeu prin aceste principii mă învață pe mine cum să mă port. Când a fost ultima dată, prea iubitul meu, când ai citit Scriptura în calitate de soț sau tată și ai spus, Doamne, eu aș vrea să fiu un tată după inima Ta, eu aș vrea să fiu un soț care să Te aduc pe Tine la mine acasă și ai citit din Scriptura și ai spus, Doamne, așa aș vrea să mă port. Când a fost ultima dată, draga mea soră, când ai citit Scriptura și ai spus, nu mă port bine în casa mea, mă enervez, nu mai scap de nervi aceștia, mă port într-un mod nepotrivit, stric, țip la copiii mei, trântesc ușile, farfurile pe acolo prin casă. Doamne, cum aș putea să scap de lucrurile acestea? Când a fost ultima dată, când te-ai apropiat de cuvântul lui Dumnezeu și ai spus, Doamne, știi ceva? Citesc Scriptura cu toată atenția. Dar dacă Tu vrei să-mi vorbești într-un mod special, fă-o, Doamne, prin cuvânt, dar vreau să învăț cuvântul Tău, să știu cum să mă port. Îmi răsună în minte ce spune Sfântul Apostol Pavel. Frații mei, Scripturile, cuvântul v-a fost dat ca să vă slujească de învățătură. Dacă vrei să prețuiești Scriptura, nu există mai mare necaz, mai mare blestem, aș putea să spun, decât să te plictisești cu Biblia în mână. Știi de ce se plictisesc oamenii de Biblie, repet? Pentru că nu citesc Scriptura cum ar trebui să o citească.
Se așteaptă tot ceva, tot timpul să se întâmple ceva spectaculos. De asta poate nu te ții de citirea Scripturilor, pentru că nu citești cum trebuie. Se întâmplă un lucru spectaculos, Dumnezeu îți vorbește într-un mod puternic. Te cercetează într-un mod deosebit când citești. Dar de regulă, Dumnezeu te învață, îți dă Dumnezeu principii de viață. Cum să te închini când vii la adunare? Cum să te închini în viața de fiecare zi? Cum să te porți cu vecinii tăi? Cum să te porți cu cei pe care îi întâlnești în fiecare zi? Cum să te porți în situațiile concrete din viața ta? Dragul meu, cum îți vorbește Dumnezeu astăzi? În primul rând, prin Biblie îți oferă principii. În al doilea rând, printr-o descoperire îți oferă un mesaj. În al doilea rând, printr-o descoperire îți oferă un mesaj. Ce înseamnă descoperire? Descoperire poate să însemne în timp ce te rogi, ai parte de o vedenie, îți arată Dumnezeu ceva. În timp ce stai în prezența lui Dumnezeu sau știi, o citești din Scriptură, auzi ceva din partea lui Dumnezeu, răsună o voce în sufletul tău. Descoperire poate să însemne un mesaj profetic. Descoperire poate să însemne o lucrare specială a lui Dumnezeu, dar de fiecare dată când Dumnezeu ne dă o descoperire, Dumnezeu nu ne bagă în ceață. Dumnezeu nu ne aduce într-o stare de confuzie să ne gândim oare ce vrea să ne spună Dumnezeu. Ne vorbește doar să se afle în treabă. Niciodată Dumnezeu când vorbește nu ne bagă într-o stare de confuzie. Când Dumnezeu ne face anumite descoperiri, Dumnezeu de fiecare dată ne oferă un mesaj. Fapte capitolul 16, de la versetul 9 la versetul 10, ni se prezintă felul în care Dumnezeu i-a făcut o descoperire Sfântului Apostol Pavel. Zice Scriptura că era noapte, Pavel se ruga lui Dumnezeu, Pavel are părtășie cu Dumnezeu și iată, un om din Macedonia stă în fața Sfântului Apostol Pavel și spune, treci în Macedonia și ajută-ne. De îndată după aceasta, spune Scriptura, am căutat îndată să ne ducem în Macedonia, vă rog rețineți ce spune Luca, care este martor la această experiență a lui Pavel, căci înțelegeam că Domnul ne cheamă să le vestim Evanghelia. Când Dumnezeu îți dă o descoperire, Dumnezeu îți dă un mesaj, Dumnezeu îți spune ce să faci. Niciodată Dumnezeu nu ne vorbește și noi rămânem năuciți, oare ce o să fie? Când Dumnezeu îți vorbește, Dumnezeu îți dă un mesaj. Ai anumite păcate în viața ta. E vreunul care nu știe că e păcătos în seara aceasta, ce? Hai să fim cinstiți. E vreunul care n-are păcate? E vreunul dintre noi, dar Domnul e aici de față și ne vede, iubiții mei, care ar putea să ridice mâna înaintea Domnului să spună, auzi, eu n-am păcătuit săptămâna asta nici prin vorbă, nici prin faptă, n-am întristat fața Domnului niciodată. Păi dacă spune Dumnezeu că ești păcătos, păi cine nu știe că e păcătos? E vreunul care de aici poate să spună, eu nu sunt păcătos? Toți suntem niște păcătoși, păcătoși iertați, care ne luptăm să fim plăcuți lui Dumnezeu. Dar când Dumnezeu îți vorbește, spune, uite, ăsta e păcatul tău, de ăsta trebuie să te pocăiești. Mă, nu te înțelegi cu nevastă ta, rezolvă-ți problema aceasta. Nu poți să ierți pe cineva. Ți-o făcut, ți-o zis, nu știu ce. Mă, tu nu poți să ierți. Uite, asta este problema ta. Sau te trimite Dumnezeu să faci o lucrare. Când Dumnezeu îți dă o descoperire, spune clar ce trebuie să faci. Nu-i ceva pe bâșbăială, oare o fi, oare n-o fi. Iubiții mei, mesajele lui Dumnezeu întotdeauna sunt clare. După Revoluție, știți bine, cei care sunteți mai în vârstă, că au venit mulți predicatori americani. Și eu, în timp ce meditam la felul în care ne vorbește Domnul prin descoperire, mi-am adus aminte de un predicator american care a venit aici în Oradea și ne-a povestit o întâmplare cu un fermier. În fermierul respectiv n-avea nicio treabă cu amvonul, dar era un om serios așa care venea la adunare. Și într-o noapte, sâmbătă spre duminică, are el un vis. Pe bolta cerului, vede DSP. Dimineața vine la păstor și spune, frate, zice, nu știu ce să zic, dar uite ce mi-a descoperit Domnul. Ce ți-a descoperit Domnul? Mi-a spus să vin să predic. Măi, frate, direct la predică, fără nimic, oră de rugăciune. Nu, frate, dacă așa vrea Domnul. Eu nu vreau, dar dacă așa vrea Domnul. Păstorul în cel din urmă zice, păstorul american, păstorul local se lasă convins și îl pune pe frate la amvon. Se ridică fratele, nu știi ce să zic. La un moment dat nu știi ce să zic, zice două, trei vorbe, se încurcă, se pune jos pe scaun și foarte supărat. Zice la păstor la final, frate, zice, eu nu-l înțeleg pe Domnul. Mi-a zis să vin să predic și nu mi-a spus ce să predic. La care păstorul îi spune după aceea, zice americanul, dar cum ți-a spus Domnul să vii să predici? Frate, zice, azi noapte în vis am văzut pe bolta cerului DSP și am înțeles, du-te și predică. Măi, frate, zice, nu ți-a spus Domnul să vii să predici. Tu ești agricultor, ți-a spus, du-te seamănă porumbul. Nu așa ne vorbește Domnul. Când Dumnezeu ne vorbește, ne vorbește într-un mod foarte clar. Vă rog să remarcați, când Domnul i-a vorbit lui Pavel, nu l-a băgat în ceață, nu a fost ceva de genul să vadă Pavel pe unde o să meargă, nu, a venit cuvântul și a spus, treci în Macedonia. I-a spus unde? Spune Luca, am înțeles că Domnul ne cheamă să le vestim Evanghelia, am înțeles ce misiune ne dă Domnul, am înțeles unde ne cheamă Domnul când Dumnezeu vorbește. Întotdeauna dă un mesaj clar.
Când ai o vedenie din partea Domnului, când ai o descoperire, Dumnezeu îți vorbește într-un mod clar. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Iubiții mei, cum ne vorbește Dumnezeu astăzi? Printr-o descoperire, Dumnezeu ne oferă un mesaj. În urmă cu ani de zile am avut o experiență foarte puternică. Era sâmbătă seara și am adormit instantaneu. Aveam atunci, locuiam la casă și aveam la baie un aparat care încălzea apa pe gaz. S-a defectat aparatul și a eliminat monoxid de carbon în casă. La un moment dat, soția mea, eu mă uit la ea și vedeam că se simțea foarte rău. Nu știu ce se întâmplă, cum am pus în pat, am adormit. După ceva vreme, aprinde becul, când o văd, era albă, albă, ca o cămașă albă, efectiv, ca varul. Zic eu că te-a, vai dragă, dar ce rău arați. În momentul următor, eu am căzut jos și am leșinat. Prima dată în viața mea când am leșinat. Mi-am revenit în cel din urmă, dar m-am gândit, domne, de la ce ni se întâmplă lucrurile acestea? Am mâncat eu ceva fructe ciudate în ziua aceea, m-am gândit 100% o fi injectat fructele respective mai tare decât e cazul și de aici uite ce se întâmplă. Și în timp ce stăteam, mi-am revenit după ceva timp, în timp ce stăteam pe pași, mă gândeam de la ce să se întâmple lucrurile acestea și începeam să ne rugăm cum ne rugăm toți, Doamne, ce se întâmplă, ajută-ne, toți să ne rugăm în momente de felul acesta. Am auzit vocea Domnului. De două ori în viață mi-a fost dat să aud vocea Domnului și am auzit doar atât. Gazul este problema, deschide geamul. S-a mai repetat încă o dată, gazul este problema, deschide geamul. Cu greu m-am ridicat după pat, m-am dus la geam, am deschis geamul și în preț de câteva momente după aceea, câteva minute, am început să ne revenim. Și din Scripturi și din experiența personală am văzut că atunci când Dumnezeu vorbește, Dumnezeu vorbește clar. Când Dumnezeu ne dă o descoperire, oricare ar fi descoperirea aceea, că auzim o voce în sufletul nostru, că avem parte de o vedenie, că este un mesaj profetic, că este o descoperire în adunare sau undeva pe stradă, când Dumnezeu ne vorbește printr-o descoperire, prin ceva frumos, de fiecare dată Dumnezeu ne dă un mesaj. Care este problema ta? Care este păcatul tău? Care este îngrijorarea ta? Care este frământarea ta? Ce trebuie să faci concret? Care sunt acțiunile pe care trebuie să le faci? Iubiții mei, Dumnezeu vorbește și astăzi, mărit să-i fie numele. Dar Dumnezeu dă descoperiri și prin descoperiri oferă mesaj. Când spui, am avut o descoperire din partea lui Dumnezeu. Mi-a spus Dumnezeu ceva printr-un mesaj profetic. Mi-a spus Dumnezeu ceva printr-un vis. Întrebarea este, ce ai reținut din ceea ce ți-a spus Dumnezeu? Visele vin din mai multe feluri, din mai multe locuri. Uneori ne îngrijorăm și visele vin din mulțimea îngrijorărilor. Alteori sunt atacuri demonice, astea sunt visele acelea care ne sperie. Și altele sunt de la Dumnezeu. Dumnezeu vorbește și prin vise. Dar de fiecare dată când Dumnezeu vorbește prin vise, visul este clar și știi ce-i de făcut. Când Dumnezeu îți dă o descoperire, Dumnezeu îți dă o revelație, Dumnezeu îți dă o descoperire, Dumnezeu îți dă un mesaj. Cu alte cuvinte, când Dumnezeu îți vorbește într-un mod special, tu știi ce trebuie să faci. Nu-i ceva de genul, frate, am avut un vis, cum l-ai interpretat tu? Frate, am avut un mesaj profetic, nici prorocul nu știe să-mi explice. Tu ce zici? Cam cum se interpretează lucrul acesta? Frate, nu știu, am auzit eu ceva în sufletul meu. Ascultă-mă, când Dumnezeu îți vorbește de fiecare dată, Dumnezeu este clar. Dumnezeu îți dă un mesaj. Mă rog din toată inima, într-o vreme ca și aceasta, să ne vorbească Dumnezeu. Și Dumnezeu ne vorbește prin Scriptură, prin Biblie, pentru că este cuvântul lui Dumnezeu. Și prin Biblie ne oferă principii. Dumnezeu ne vorbește prin descoperiri. Dar de fiecare dată, prin descoperire, Dumnezeu ne oferă un mesaj. În al treilea rând, Dumnezeu ne vorbește printr-un slujitor și printr-un slujitor Dumnezeu ne oferă îndrumare. Printr-un slujitor Dumnezeu ne oferă îndrumare. 1 Corinteni, capitolul 7, versetul 25. În biserica din Corint sunt anumite frământări, anumite probleme. Una dintre ele este ce să facem cu fetele noastre care sunt fecioare, să le mărităm sau să nu le mărităm. Și Sfântul Apostol Pavel vine și spune, cu privire la aceste fete, n-am o poruncă din partea Domnului. Cu alte cuvinte, Hristos când a fost pe pământ, în timpul activității mesianice, n-a predicat despre fetele voastre, despre situația voastră concretă. N-am o poruncă din partea lui Hristos. De asemenea, nu mi-a spus Domnul ceva specific cu privire la problema voastră, dar ascultați ce spune Sfântul Apostol Pavel. Le dau însă un sfat ca unul care a încăpătat de la Domnul harul să fiu vrednic de crezare. Și ceea ce spune Pavel pe mai departe este cuvântul specific al lui Dumnezeu pentru aceste persoane în situația lor dată. Ceea ce spune el este tot cuvântul lui Hristos, chiar dacă zice, n-am o poruncă din partea Domnului, în sensul că n-a predicat Hristos despre asta când era pe pământ, nu mi-a spus nimic în timpul rugăciunii a părtășiei, nu mi-a spus ceva concret despre situația aceasta, dar le dau un sfat
Și ceea ce eu le spun este tot cuvântul lui Dumnezeu, că spune Pavel în altă parte, Dumnezeu mi-a dat harul și autoritatea să întregesc pentru voi cuvântul lui. Și în calitate de om al lui Dumnezeu, care a primit harul să fie vrednic de crezare, le dă un sfat și le dă un sfat bun. Sunt momente în viața noastră când avem nevoie de sfaturi, avem nevoie de îndrumare și Dumnezeu a pus lângă noi slujitori ai Lui. Oameni care s-au dăruit lui Dumnezeu, care se roagă, care postesc, care citesc Scriptura, care studiază Scriptura, care sunt puși în slujba lui Dumnezeu, care să ne dea sfaturi potrivite în anumite situații importante din viața noastră. Ești într-o situație dramatică în viața de familie. Înțelept este omul care cere sfatul unui om al lui Dumnezeu. Frate, cum să procedezi în situația aceasta? Ai un conflict la locul de muncă, nu știi cum să-l soluționezi din perspectiva lui Dumnezeu, ca un om al lui Dumnezeu, ca o femeie cu frică de Dumnezeu. Dumnezeu a pus lângă tine un slujitor pe care să-l poți întreba, frate, ce spune Dumnezeu în Scriptură? Ai anumite neînțelegeri în viața de familie, ai anumite probleme poate cu vecinii tăi, cunoscuții tăi, Dumnezeu a pus lângă tine niște oameni ai Lui care au harul de a fi vrednici de crezare în baza chemării și autorității pe care Dumnezeu le-a dat-o, oamenii Scripturilor. Întrebarea este, mai ceri sfatul vreunui slujitor al lui Dumnezeu? Când ești într-o situație delicată, mai ceri sfatul? În România se spune că doar 59% dintre cei care vin la adunare mai cred și au încredere în slujitorii bisericii. Tu ce fel de om ești, oare? Cum stai tu cu încrederea în privința slujitorilor lui Dumnezeu? Iubiții mei, să ne ajute Dumnezeu să ne recâștigăm încrederea în slujitorii Lui. Dumnezeu are slujitori și astăzi, i-a pus în mijlocul acestei biserici și pune în fiecare biserică unde este chemat numele Lui, unde se predică corect Evanghelia. Întrebarea este, mai le ceri sfatul? În situații delicate, poate ai o dependență, nu mai știi, măi frate, măi tinere, măi soră, nu mai știi cum să scapi de ea. Oare ți-ar fi greu să-L întrebi un slujitor, Dumnezeu, frate, cum să scap de patima aceasta, de păcatul acesta? Am meciuri cu soacră mea, am meciuri cu socrul meu, am meciuri cu soțul, cu soția. Cum să rezolv problemele acestea? Cele mai multe probleme ajung la slujitorii lui Dumnezeu când deja sunt atât de aprinse lucrurile încât sunt foarte, foarte greu de rezolvat. Pentru că oamenii evită să stea de vorbă cu oamenii lui Dumnezeu, cu slujitorii lui Dumnezeu. Dumnezeu îți vorbește și astăzi prin slujitor și printr-un slujitor Dumnezeu îți oferă îndrumare. Nu vi se pare că e mare diferență între ce se întâmpla atunci și ce se întâmplă astăzi? Când a fost ultima dată într-o situație în care n-ai știut cum să procedezi și ai cerut un sfat de la un om al lui Dumnezeu? Când a fost ultima dată? Frații de la Corinti adevărat aveau problemele lor, păcatele lor, slăbiciunile lor. Doamne, multe probleme au fost la Corinti, dar au avut și calitatea aceasta. Frate Pavel, avem o problemă, ce să facem cu fetele acestea? Și Pavel, ca un om al lui Dumnezeu, le dă niște sfaturi bune. Iubiții mei, Dumnezeu are 6 slujitori. Întrebarea este, mai crezi în slujitorii Domnului? Te mai rogi pentru ei? Dacă ai anumite nelămuriri, anumite frământări, îi mai întrebi? Te aștepți când vii la adunare să-ți vorbească Dumnezeu prin adunare? Poate ați auzit întâmplarea aceea că cineva a zis, auzi, dacă a vorbit Domnul prin măgărița lui Balaam, poate vorbi și prin fratele ăsta. Eu am trăit-o pe pielea mea. Cred că fratele a auzit-o și el, era la începutul slujirii, eram predicator tânăr, m-am dus undeva la țară să predic și un frate, conducător de biserică, mi-a făcut o introducere de felul acesta. N-am să-i niciodată. Nu vă uitați la el că e tânăr. Dacă o vorbi Domnul prin măgărița lui Balaam, ne poate vorbi și prin fratele Dan. Iubiții mei, cred în toate mea că Dumnezeu ne poate vorbi multe feluri. Uneori zici, mă, da, așa de tânăr. Ce ești ăsta să-mi spună că e prea tânăr? Domnule, dacă e prea tânăr, ce? Domnul ăsta n-are experiență, domnule. Auzi, dai vorba aceasta. Ce ne poate eu spune că ăsta e prea tânăr, domnule? Dacă e prea în vârstă, ce-i? O trecut vremea lui. Nici măcar nu să știi descurca bine pe telefon. Îl învață prunce și nepoță. Ce aveam să ne prece, n-au cum să procedăm? Unul într-un fel, unul într-un alt. Iubiții mei, Dumnezeu ne vorbește și astăzi și ne vorbește prin slujitori, oferindu-ne îndrumare. Mă rog în această seară, dacă suntem vreunul dintre noi în anumite dileme, nu știm cum să procedăm, fie în viața de familie, fie în slujire, fie în munca noastră, în business-ul nostru, fie în anumite relații oarecare din viața noastră, ești într-o stare în care nu știi cum să procedezi. Dragul meu, întreabă-i pe cei pe care Dumnezeu i-a chemat în slujbă. Prin slujba lor, Dumnezeu este gata să-ți vorbească ție. Printr-un slujitor, Dumnezeu îți oferă îndrumare. La un moment dat, un frate păstor povestește că se pregătea de botez și în ultimele zile, în săptămâna botezului, află că unul dintre candidați, ce să vedeți, nu scăpa de țigară. Vine și spune, frate, zice, tu mă botezi, eu vreau să mă botez, dar uite, am fumat din nou. Ce zici? Să fac sau să nu fac botezul?
Eu aș fi spus 100% nu-l mai fă, mai stai dacă mai te liniștește. Cred că și tu ai fi spus la fel. Dar păstorul ăsta face ceva, un păstor foarte serios de altfel, îl cunosc, face ceva ce cred că niciunul dintre noi n-am fi făcut. Zice așa, mă frate, zice, fii atent aici, dacă tu vrei cu adevărat, Domnul te poate elibera de țigară. Eu zic așa, roagă-te, postește, și eu zic că să se roage să postească, citește-o leacă din Evanghelie, cum îmi spun eu mă rog și postez cu tine, și dacă nu te lași până duminică de țigară, dacă tu mai fumezi din momentul acesta, eu te botez cu țigara în gură. Eu n-aș fi spus-o în viața mea, ziceam ăsta, 100% nu se lasă și ce fac, acum am mâncat cuvântul. Dar omul acesta a crezut foarte tare și a spus în felul următor, cred din toată inima că Dumnezeul meu, dacă tu ești sincer și te rogi și postești și vrei cu adevărat, Dumnezeu te eliberează de țigară. Și povestește acest frate păstor, m-am rugat, am postit cu el. Și când a venit ziua botezului, l-am întrebat, cum stai frate cu țigara? Și mi-a spus, frate, din momentul acela, n-am mai fumat. Mi-a dat Dumnezeu adversitate de țigară. Mă rog și postesc ca Dumnezeu să mă scape pentru totdeauna de lucrul acesta. Și spunea fratele păstor, au trecut de atunci mai bine de 10 ani de zile și omul acesta n-a mai pus o țigară în gura lui. Eu cred că sunt situații, sunt dependențe pe care le avem în viață, sunt conflicte, sunt situații delicate. Și poate nu știi cum să procedezi. Dragul meu, Dumnezeu a așezat lângă tine slujitori ai Lui, ca prin ei să-ți ofere îndrumare. Nu fi un om atât de arogant, să nu fi un om atât de arogant încât să credem că noi le știm pe toate. E foarte greu în viață să-ți vină unul poate de o vârstă cu tine sau mai tânăr ca tine să-ți dea sfaturi. Sau unul mai în vârstă să zici, bă, dar pe ăsta nu-i depășit. Un om smerit este un om care este gata să învețe, este un om care este gata să-și asume orice greșeală și să învețe din greșelile lui. Să-ți pună viața în rânduială. Nu știu care este starea ta, care este pocăința ta, care sunt problemele tale, dar ascultă-mă, Dumnezeu vorbește și astăzi prin Biblie, ne oferă principii, printr-o descoperire, ne oferă un mesaj, dar prin slujitori Dumnezeu ne oferă îndrumare. Doamne, îndrumă-ne și astăzi. Și încă un lucru foarte important, prin pacea sufletească, Dumnezeu îți oferă confirmare. Prin pace sufletească, Dumnezeu îți oferă confirmare. 2 Corinteni, capitolul 2, versetele 12 și 13. Spune Scriptura că la un moment dat Pavel ajunge cu Evanghelia la Troa. Merge să prece Evanghelia. Și zice Pavel și Luca, am avut o ușă largă să putem vesti Evanghelia. Și totuși spune Scriptura că Pavel nu are liniște în sufletul lui. Știți de ce? Pentru că nu-l găsește pe Tit acolo. Și pentru că nu are liniște în sufletul lui, el pleacă de acolo în altă parte. Și zice Scriptura, am plecat în Macedonia, relatează cuvintele lui Luca. Cu alte cuvinte, pentru Sfântul Apostol Pavel, pacea sufletească sau absența păcii este o confirmare din partea lui Dumnezeu. Avem decizii de luat în viață. Poate nu avem principii foarte clare, nu știi, mă, ce să fac în situația aceasta. Poate, nu știu, nu ți-a descoperit Dumnezeu un mesaj special, nu știi cum să procedezi. Poate nu ai un drumar din partea unui păstor, a unui diacon, a unui prezbiter, a unui om al lui Dumnezeu. Și zici, Doamne, ce să fac? Să mă mărit așa sau să nu mă mărit așa? Tu știi mai bine, nu când se zice că Domnul spune, auzi, mărită-te sau nu te mărita cu ăsta sau cu asta. Nu că Dumnezeu lasă asta la atitudinea noastră, dar Dumnezeu cunoaște viitorul, cine-i potrivit sau nu-i potrivit pentru noi. Și ai nevoie de călăuzire. În fața ta alegere, la locul de muncă, cine dintre noi știe ce rezervă ziua de mâine? E vreun dintre noi care e sigur pe ziua de mâine? Toate sunt taine pentru noi. Dar Dumnezeu cunoaște ce se întâmplă mâine. Dumnezeu cunoaște, domne, e bine să fac investiția aceasta, Doamne Dumnezeule. Acum nu o să vii tu să-mi spui, auzi, fă investiția asta sau nu o fă pe cealaltă. Dar Dumnezeu, dacă noi vrem, are un cuvânt bun pentru noi în situațiile respective. Doamne Dumnezeule, ce mă sfătuiești tu? Luminează-mă să știu ce am de făcut. Și Dumnezeu, când ești în voia Lui, dacă tu te rogi, dacă tu postești, dacă tu cauți voia Dumnezeu, îți trăiești viața în ascultare de Domnul. Și e o decizie bună. Știi ce se va întâmpla? Dumnezeu îți va confirma că ești pe drumul cel bun, dăruindu-ți liniște sufletească. Dacă Dumnezeu știe că tu ești un om credincios, o femeie, un bărbat credincios și ești pe punctul de a greși, de a greși într-un mod care să te coste în viață, Dumnezeu nu-ți va da liniște sufletească. Uitați-vă să vedeți. Sfântul Apostol Pavel înțelege în felul acesta că îi vorbește Dumnezeu. Nu am liniște în sufletul meu, nu-i de stat aici. Da, frate, ți s-a deschis ușa largă de cuvânt. Adică oamenii au nevoie de Evanghelie, oamenii ascultă Evanghelia. Mă, ai semnificație aici, lucrurile merg bine, de ce să te duci de aici? Zice, n-am liniște în sufletul meu. Și Pavele, pentru tine liniștea sufletească e așa de importantă? Și răspunsul lui Pavel în contextul discuției noastre este da. Prin liniștea sufletească am confirmarea că trebuie să fac ceea ce fac, ce îmi propun să fac. Prin faptul că sunt neliniștit, dar eu trăiesc cu Dumnezeu, ascult de Dumnezeu, este o înștiințare că trebuie să schimb ceva în viața mea. Iubiții mei, prin pacea sufletească Dumnezeu ne oferă o confirmare.
Fiecare dintre noi luăm decizii în viață. Nu întotdeauna se întâmplă ceva, nu știu, șocant din partea lui Dumnezeu. Nu întotdeauna lucrurile parcă nu știu, sunt foarte clare pentru noi. Spune Scriptura nu întâmplător că viața noastră și umblarea noastră cu Domnul este o călăuzire de fiecare zi. Cuvântul tău, Doamne, este o candelă pentru picioarele mele, o lumină pe care a mea. Nu este ceva, nu știu, un far foarte mare care îți arată la distanță. O candelă e ceva ce îți arată în proximitatea ta. Ai nevoie de călăuzirea Domnului în multe decizii. Unde să-mi duc prunce la școală? Unde să mă angajez? Nu înseamnă că o să spună Domnul, bă, nu te angaja acolo, angajează dincolo. Dar dacă tu vrei, Dumnezeu este gata să-ți dea o direcție bună în viață, e gata să te ajute. De ce să nu beneficiem de ajutorul Domnului? De ce să facem așa de multe greșeli în viață? Oricum le facem, că avem multe greșeli fiecare dintre noi. Dar, Doamne, de câte ne-am scutit dacă am fi oamenii cea mai preocupați de voia Domnului pentru noi? Să-L auzim pe Domnul îndrumându-ne, să-L auzim pe Domnul călăuzindu-ne. Iubiții mei, prin pacea sufletească Dumnezeu îți oferă confirmare. M-a auzit mărturia unui frate care trăia în fosta Uniune Sovietică și omul acesta împărțea scripturi. Preț de mai mulți ani de zile a împărțit scripturi, odată la un anumit timp primea câte o geantă cu Biblii și le împărțea în stânga, le împărțea în dreapta, pe unde putea el. Într-o seară, înainte să meargă să ia următoarea geantă de Biblii, s-a pus să se roage. În momentul respectiv, dacă erai depistat că împarți scripturi, erai arestat, erai deportat în Siberia, omul acesta a mai făcut ceva pușcărie pentru cuvântul lui Dumnezeu și a spus, Doamne, eu împart cuvântul Tău, mă pun la dispoziția Ta, dar am o rugăminte, am soție, am copii, te rog, nu mă mai lăsa să fiu dus din nou în Siberia, să pătimesc pe acolo. Doamne, vreau să împart cuvântul, vreau să fac tot ce țin de mine, dar te rog să mă păzești. Și povestește acest frate, m-am pus pe genunchi să mă rog ca Dumnezeu să mă păzească și m-am rugat și pe măsură ce mă rugam, parcă tot mai multă neliniște sufletească era în inima mea. Și cu cât mă rugam, Doamne, te rog să mă păzești, vreau să duc cuvântul, vreau să împar cuvântul, dar pe măsură ce spuneam cuvintele acestea, mărturisea fratele, tot mai multă neliniște. Până la un moment dat am fost de-a dreptul parcă cuprins de spaimă, de teamă. Am înțeles că nu trebuie să mă duc în seara aceea. Am înțeles că nu trebuie să mă duc. În neliniștea mea și în situația aceea foarte crâncenă, m-am și dus la un timp de rugăciune. Și în timp ce eram la momentele de rugăciune, am avut un mesaj din partea Domnului și mi-a spus în felul următor, doar atât. Ar trebui să te duci undeva. Așa vorbește Domnul, să nu te duci. Că o să ai probleme dacă te duci. Amin. Și mărturisea fratele, am înțeles încă o dată că neliniștea din sufletul meu este un fel de a învorbi Dumnezeu. Prin neliniștea din sufletul meu, Dumnezeu îmi spune, oprește-te, vezi că e pericol în fața ta. Nu m-am dus în noaptea aceea să iau Bibliile. Am aflat după aceea că dacă aș fi mers în noaptea aceea să preiau Bibliile, geanta aceea cu Biblii, aș fi fost prins de securitatea vremii și trimis din nou în Siberia și persecutat și mai departe, pedepsit într-un mod destul de drastic. Mărturisea omul acesta, am văzut că Dumnezeu, prin pace sufletească sau prin absența păcii, Dumnezeu îți dă confirmare. Fiecare dintre noi avem în față decizii. Decizii pentru noi personal, decizii pentru familiile noastre, decizii pentru copiii noștri, pentru munca noastră, pentru businessul nostru, pentru corporațiile în care lucrăm. Avem decizii de luat în fiecare zi. Unele financiare, altele relaționale, altele în slujirea lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu este gata să ne îndrume toate aspectele vieții noastre, în cele mai mici detalii, pentru că Dumnezeu este preocupat de toate problemele tale, de toate problemele mele. Și Dumnezeu este gata prin pace sufletească să ne ofere confirmare. Ești pe drumul cel bun? Sau nu ești pe drumul cel bun, oprește-te. Cum îți vorbește Dumnezeu astăzi? Prin pace sufletească îți oferă confirmare. Uitați-vă să vedeți Pavel. Am putea să spune, Pavel, dar de ce n-ai rămas acolo să vestești Evanghelia? Iată, ți s-a deschis o ușă largă de cuvânt. Erau oameni care aveau nevoie de cuvânt. Erau oameni care trebuia să primească Evanghelia, să se boteze, să se întoarcă la Domnul. Și Pavel spune, iau decizia să plec, pentru că n-am liniște în sufletul meu. Pentru Pavel, liniștea sufletească este un mod prin care Dumnezeu îți vorbește. Un misionar pe nume David, Livingstone este numele lui complet, a plecat misionar în Africa. A plecat din Anglia, din confortul vremii lui, ducea o viață bună și a plecat în Africa. Și spune istoria bisericească despre că la un moment dat s-a văzut fugărit de un leu. Și în moment ce era fugărit de leu, s-a urcat într-un pom. Unde a apucat și el să se urce să scape? Și leul numai n-avea chef să se ducă de acolo. Și a stat leul cât a stat acolo și la un moment dat omul zice, mă, să am grijă să nu cumva s-a dor să cad din copacul acesta. Și povestește el, într-una din cărțile lui, la un moment dat, zice, în timp ce stăteam acolo în copac, așteptând să plece leu care nu se mai dădea dus, mi-a venit în minte ce bine ai fi stat în patul tău din Anglia. Stăteai frumos, liniștit, ia cât stai și sus în copac, leu nu se mai dă dus. Nu era mai bine în Anglia, frumos, confort, liniște, decât aici cu leu lângă tine. Și în momentul acela mărturisește el, mi-a venit următorul gând.
decât acasă în Anglia, în patul meu confortabil, dar în afara voiei lui Dumnezeu. Mai bine acest sus în copac, cu leul lângă mine, care mă așteaptă să mă dau jos, dar în voia lui Dumnezeu. Și am primit o pace fantastică sufletească. Iubiții mei, Dumnezeu vorbește și astăzi. Nu există lucru mai important pentru noi decât să fim convinși de faptul că Dumnezeu este Cel care ne vorbește. Să ne ajute Bunul Dumnezeu pe fiecare dintre noi să ne deschidem inima pentru cuvântul Lui. Să ne ajute Dumnezeu să prețuim cuvântul Lui. Dumnezeu vorbește și astăzi. Întrebarea este, când ți-a vorbit ultima dată Dumnezeu? Când ai venit ultima dată la adunare și nu doar că ai învățat ceva din Scriptură, foarte important să învățăm, dar să spui, mi-a vorbit Dumnezeu într-un mod special. Când a fost ultima dată când ai putut să spui, astăzi m-a cercetat Dumnezeu într-un mod special? Dumnezeu vorbește. Biblia ne-l descrie pe Dumnezeul nostru, Dumnezeul creștin, ca pe Dumnezeul cel viu. Ce înseamnă că este Dumnezeul cel viu? Înseamnă că trăiește și dacă trăiește înseamnă că vorbește. Dar cum ne vorbește Dumnezeu astăzi? Nu există lucru mai minunat decât că acest Dumnezeu este gata să ne vorbească în fiecare zi. Cum ne vorbește Dumnezeu astăzi? Prin Biblie ne oferă principii. Doamne, cum să mă închin în adunare? Doamne, cum să mă închin acasă? Doamne, cum să-mi trăiesc credință? Cum să-mi trăiesc pocăință? Cum să fiu o mamă bună? Cum să fiu un tată bun? Cum să mă port în problemele acestea? Cum să scap de aceste dependențe pe care le am? Cum să mă port, Doamne, ce să fac cu resentimentele mele? La toate problemele tale, Dumnezeu are un răspuns, are un cuvânt de învățătură. Prin Biblie, Dumnezeu îți oferă principii de viață. Apoi, Dumnezeu are descoperiri. Uneori ai vise, vedenii, mesaje profetice, auzi vocea lui Dumnezeu în sufletul tău. Dar de fiecare dată când Dumnezeu vorbește prin descoperiri, Dumnezeu îți dă un mesaj. Nu-i ceva de genul, hai să vedem ce înseamnă. Oare ce o să însemne, așteaptă și vei vedea. Și nu mai știi, nu, când Dumnezeu vorbește potrivit Scripturilor, Dumnezeu este clar. Nu doar că ești păcătos, toți știm că suntem păcătoși. Dumnezeu spune, asta este păcatul tău, pocăiește-te de el. Asta este îngrijorarea ta, frământarea ta. Lasă că Domnul va purta de grijă. Astea sunt întrebările tale când Dumnezeu îți vorbește, este specific. Dumnezeu îi spune lui Pavel unde să meargă, ce să facă și spune lui că am înțeles planul lui Dumnezeu. Când Dumnezeu ne vorbește, semnul că El vorbește este claritatea. Niciodată Dumnezeu nu ne bagă în confuzie. Dumnezeu este clar când vorbește, mărit să-i fie numele. Dar sunt situații specifice. Doamne, cum să mă port în situația aceasta? A pus lângă tine Dumnezeu un slujitor sau slujitori. Și Sfântul Apostol Pavel ne spune că acest slujitor ne-au fost dăruiți nouă pentru desăvârșirea noastră, ca să-i fim plăcuți lui Dumnezeu. Ce-ar fi când nu știm ce să facem? Să întrebăm un om al lui Dumnezeu care este pus în slujba lui Dumnezeu. Dar frate, e prea tânăr, e prea în vârstă, e într-un fel sau într-un altul. Pavel spune, Dumnezeu mi-a dat harul să fiu vrednic de crezare. N-am o poruncă clară din partea lui Dumnezeu. Hristos n-a predicat despre asta. Hristos nu mi-a spus despre problema voastră în timp ce stăteam cu el în părtășie, dar vă dau un sfat, spune Pavel, ca unul care a încăpătat de la Domnul harul să fiu vrednic de crezare. Toți slujitorii lui Dumnezeu au de la Domnul harul să fie vrednici de crezare. În baza consacrării lor în slujba lui Dumnezeu, în baza vieții de rugăciune, de post, de Scriptură, Dumnezeu este gata să-ți vorbească prin ei. Decizii? În fiecare zi trebuie să facem decizii. În viața privată, în viața de familie, în viața profesională, de multe ori luăm decizii, facem decizii financiare, relaționale. Avem nevoie de sfat, avem nevoie de călăuzire. Ai libertate să decizi, Dumnezeu îți lasă libertatea. Dar care dintre noi știe ce rezervă ziua de mâine? Care dintre noi știe ce este după colțul vieții lui? Oare știm noi ce se petrece peste o lună, peste un an? Știm noi cum se schimbă lucrurile în viață? Noi nu le știm, dar știe unul totul. Numele lui este Dumnezeu, mărit să-i fie numele. Numele lui este Iisus Hristos, trăiască-i numele. Și vestea bună este că este lângă tine, îi pasă de tine și de mine. Și dacă spunem, Doamne, noi vrem să luăm decizii bune în viață, călăuzește-ne Tu, Doamne. Și dacă ești sincer și te rogi și citești Biblia și ai cele mai sincere gânduri cu Dumnezeu și ai răbdare și timp după ceasul lui Dumnezeu, dacă ești în voia lui, Domnul să-ți dea liniște sufletească și vei putea să mergi mai departe. Dacă știe Domnul că nu te vor aștepta momente potrivite pentru tine, mergând pe drumul acela, Dumnezeu îți va neliniști sufletul. Exact cum i-a făcut lui Pavel altădată. N-a avut liniște în sufletul lui și a plecat în altă parte.
iubiții mei, Dumnezeu vorbește și astăzi. Mă, trimite-mă. În această seară, chiar în aceste clipe, chiar în aceste momente, răsună vocea lui Dumnezeu în adunare. Pe cine să trimit? Cine va merge pentru noi? Pe cine să trimită Dumnezeu la tine acasă? Pe cine să trimită Dumnezeu la serviciul tău? Pe cine să trimită Dumnezeu în biroul tău? Pe cine să trimită Dumnezeu pe șantierul tău? Pe cine să trimită Dumnezeu pe strada ta? Pe cine să-L trimită Dumnezeu în călătoria ta? Pe cine să-L trimită Dumnezeu? Ești dispus în seara aceasta să spui, Doamne, iată-mă, trimite-mă? Vreau să fiu omul tău la mine acasă? Vreau să fiu un om al tău, Doamne, un om credincios pe strada mea? Vreau să fiu un om credincios la locul meu de muncă? Vreau, Doamne, să fiu purtător de Dumnezeu? Scriptura ne spune că templul de la Ierusalim era reședința lui Dumnezeu pe pământ, era ambasada lui Dumnezeu pe pământ. Dacă voiai să-L întâlnești pe Dumnezeu potrivit Vechiului Testament, te duceai la templu și acolo era prezența lui Dumnezeu. Sfântul Apostol Pavel ne spune că acum, în urma pogorârii Duhului Sfânt și a mântuirii, prin credință prin Hristos, fiecare credincios născut din nou, adică tu și eu, devenim templele lui Dumnezeu pe pământ. Ce înseamnă aceasta? Suntem reședința lui Dumnezeu pe pământ. Cu alte cuvinte, Dumnezeu vrea să lucreze prin noi, la noi acasă. Dumnezeu vrea să lucreze prin noi la locul nostru de muncă. Dumnezeu vrea să trăiască prin noi, să vorbească prin noi în proximitatea noastră. Un om a primit acest nume în istoria bisericească, Ignație Teoforul, pentru că au spus contemporanii lui despre el, este purtător de Dumnezeu. Știi cine este purtător de Dumnezeu? Omul care îl aude pe Dumnezeu vorbindu-i și omul care spune, Doamne, sunt aici la dispoziția Ta, trimite-mă, vreau să fiu omul Tău la mine acasă, la serviciul meu, în proximitatea mea, în fiecare zi. Și acolo unde îmi place, unde sunt tratat frumos, dar și acolo unde sunt tratat mai puțin frumos. Vreau să Te aud vorbindu-mi, Doamne, și vreau să fiu purtătorul Tău de cuvânt. Aleluia!